Din câte mi-aduc aminte, turnurile astea au loot foarte bun în vârful lor, așa că m-am pornit spre ele, dar pe drum am dat de acest boss care s-a spawnat direct cu un sfert de viață. Mă pregătesc să le iau la bătaie și până atunci vă las cu un mesaj de la partenerul nostru. Gamivo ține cu tine, prețuri mici pentru oricine, mai multe detalii în descriere. Totu-i pregătit, acum o să-i sar în cap după ce bag poțiunea, bag mărul și... hai că-i dau cu asta de început, te-am prins, bă băiatule, ia uite, nici nu știe de unde și-o ia. Nici nu știe, mamă, stai un pic că băiatul meu direct, uai, una bucată mi-o dat. Mi-o dat o singură bucată și deja... Uai, nu-mi place, dă-i cu... Asta, uai, ai, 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 fundul meu ciodat. Așa, hai, încă un măr de aur. Bun, dau de la distanță. Măcar nu se regenerează. Stai să mă bag rapid aici când sare. Că, ai, m-a prins un pic. Ok, ok, hai că suntem bine. Nu mai sări, bă. Fii cu minte, vezi de treabă. Măcar îi mai dau frost și chestii. De asta e bine că mi-am ales arcul. Mamă, dar ce sare ăsta pe aici? Bă, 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 uai! Uai, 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 ce dă prietenul meu. Deci mi se pare atât de ciudat că m-am jucat atât și totuși nu reușesc să-l bat pe ăsta micu de acolo de jos. Teoretic, ce ar mai merge să încerc ar fi, mai au un totem de aici, noroc cu totemele astea, și sar pe el să-i dau cu ăsta. Altă idee nu prea am. Hai da, jos și direct, da, nu-mi place că ăsta știe, mă, știe unde îs. Mă retrag, dă-te, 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 că eu mă retrag de aici. Așa, hai mă, bă, nu, maoleo, ce mă sparge, n-ai cum, cât de puternic poate să fie. Ok, atunci o să-mi pun aici, pe hartă, un mark. Atât, dă-i un waypoint și să scriem Old Champion. Da, un început promițător, luând bătaie, dar cred că după ce o să ajung acolo, în partea aia, la piligerii cu artificii, voi face rost de loot destul de bun încât să mă întorc să mă bag cu el. În timp ce mergeam către pillager, am dat de aceste catacombe ale witherilor și imposibil să nu cobor până acolo, așa că pune repede atât câteva bucăți de piatră și m-aș putea arunca, cred, dar mai aștept puțin, iar între timp îmi voi pune, de fapt, cred că pot să pun jos acest pătuț. Și hai concert, da? Hai, da, MLG, bun, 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 uai, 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 stai că se spawnează băieții aici, așa, gata, și acum, luați, bă, mamă, stai că-s ca mulți, stai că-s ca mulți și eu nu-s chiar 100% pregătit pentru asta, de-a, uite, a, vină, ok, ok, am văzut acum, te-am spart pe tine și pe tine, auleu, mamă, mamă, stai că ăștia dau. Ăștia dau, nu se joacă. Deci, fugi, fugi, fugi un pic. Și acum sparge-l pe ăsta. Gata, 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 am rezolvat. Astea-s catacombele witherilor. Sau cel puțin urmează să fie wither pe aici. Momentan sunt numai hash și ăștia. Da, uite și ăla, wither skeleton. Ăla să nu mă nimerească. În rest nu mă prea interesează. Și au loot foarte bun în teorie. În practică sper să fi rămas același loot. Bun, astea, fier, aur, da. Se pare că nu mai e același loot pe care îl țineam eu minte. Sper să nu venit degeaba în catacombele astea. Și le dau foarte puțin damage. Aia e problema până mă bat cu ei. Va dura. Noroc că îi halebarda asta destul de lungă. Să le dau de la distanță, că altfel era un pic cam neplăcut. Acolo e spawnerul, da? Hai pe el, până n-apucă să spawneze.
Și asta înseamnă că lutul bun era mai jos puțin prin camere. A, uite, mere de aur. Ok, ok. Hai că se rezolvă. Dăm merele astea. 6 mere dintr-un foc. Pleacă, bă, de aici. Pleacă și lasă-mă în pace. Cu forul ăsta? Aoleo, deci o fi schimbat băieții lutul de aici. Că din ce mi-aduc eu aminte, chiar era un lut ca lumea. Văd acolo ceva. Hai să mergem. Noroc cu artefactul ăsta că pot să o iau direct pe apă. Până aici. Până aici merge direct pe apă. Acum trebuie să-mi fac eu un drum. Așa, încă două blocuri. Și aici pe stânga e mare spawner. Opa, te-ai blocat, prietene. Hai că te rezolv eu. Și mai este ceva cufere acolo. Se rezolvă și alea. Pleacă, bă, gata. L-am făcut. Și voi merge mai jos puțin, dar pentru mere de aur chiar merită. Stai, era un cufăr acolo? Da, e un cufăr în partea aia. Nu las cufărul, chiar dacă e creeper aici. Cave creeper. Bubuie dacă vrei. Dar nu mă interesează că eu tot te rezolv. Așa, ia zic cufărule. Pickaxe de diamant, cască de fier. Aoleo, da, deci lutul e mai jos puțin ăla ca lumea. Hai că iau atunci. Mai era ceva pe aici? Nu cred. Nu cred că mai aveam ceva de luat. Ba uite, butoiașele alea. Și caut scara ce duce mai jos puțin. Am ajuns la niște paturi care au foarte multe cufere și de unde pot lua câteva diamante plus mere de aur. Dați aici toate merele de aur să apeleze la mine. Și cam atât, nu? Da, cam atât. Eventual, stai așa. Ăsta, ce zice, minus 10% dig speed. Merge, merge, ia-l acolo. Și foarte multe TNT-uri prin părțile astea. Aoleo, mamă, îmi dă slowness. Am înțeles, ca să te prindă. E ca și o capcană, tu zici, a, explodez chestii. Pe când e totul aici ca să te prindă pe tine. Ok, hai, dă diamantul ăsta. Ce mai avem pe aici? Fier nu. Opa, opa. Ah, Diamond Glaive comun. Atunci lasă-l acolo. Ce ne mai trebuie? Cam atât aș putea spune de aici. Vedem alte locuri. Deci în partea aia. Bun, din partea aia am venit. Mamă, cave-urile cu gres. Arată bine. A, și flori din astea de sniffer. Mamă, luminează torch flower-ul. Pă bune. Măcar în Minecraft-ul modat. Măcar în Minecraft-ul modat, dacă în cel vanilla nu s-a întâmplat asta. Încolo, încolo am văzut ceva. Opa, blocuri de aur. De astea țineam eu minte că e loot bun, dar e loot bun în astea. Nu mă explodează nimeni, nu? Cred că dacă le deschid, nu, n-ar trebui să mă explodeze nimeni. Așa, diamante. Ce mai avem pe aici? Diamante și chest plate. Nu mă ajută, bun. Ia, dă-le pe astea. Atât. Multe blocuri de aur. Și m-am dus. Am fost în toate direcțiile. Am deschis toate cuferele. Și din păcate nu coboară prea mult minele astea. Dar măcar am făcut rost de 16 diamante. Vreo 20 și ceva de mere de aur. Pe lângă asta două iteme epice și acest târnăcop epic pe care îl voi enchanta cu prima ocazie. Acum să las totul aici și mă duc la suprafață în căutarea pillagerilor cu artificii. Într-un final am ajuns la turnurile astea, însă nu este prea ușor să te cațări acolo sus de tot, așa că mi-am pregătit niște lemn. Aoleu, stai că nu mă lasă ăștia întâi. Mă, băieți, fiți atenți, hai să vă zic eu o poveste, da? Deci, cu asta dau de la distanță și voi muriți foarte ușor. Atât, gata, am scăpat de voi și m-am dus până sus de tot. Hai că acum nu o să mă mai nimerească. Teoretic, la distanța asta ei n-au nicio șansă. Oh, salut, salut. Fire Rocket, Rocket, aoleu. Ăsta pare că vine spre mine. Aoleu, am intrat într-un... Aoleu. Băi, am intrat într-un nor.
ușor și m-am speriat, eram, what, ce se întâmplă? Eram acolo, ce se întâmplă, de unde, când, cum? Și măcar acum știu că era norul ăla. Se blochează intrarea ca nu cumva să ajungă cineva la mine. Și hai cu lootul ăla bun, vai. Ok, hai că l-am găsit. Zicea cineva că ăsta îi disabled. Da, uite, this item is disabled. Am înțeles. Bun, poi să sperăm că o să găsesc și alte itemele care nu-s disabled pe aici. Momentan 3 ender pearl-uri, foarte bine. Ce mai avem prin părțile astea? Arc enchantat cu Phantom's Mark. 10% critică, 10 durabilitate, 5 speed. Nici nu știu pe care să le iau. O, te iau cu mine, cine știe, vei fi folositor la un moment dat. Acum, o grămadă de diamante. Bun, deci ăsta e cel mai forță loot din întregul mod, pe cred, în partea de overworld. Acum, îmi trebuie niște materiale ca să ajung până acolo sus, că am rămas fără lemn. Acum ajung la cel de-al doilea turn în vârf, după ce mă mai cățăr puțin și dăm lemn ca să închid acolo. Așa, nu mai vine nimeni. Aoleu, stai că o să poată veni băieții. Nu da cu rachetele alea. Și cei prin părțile astea, diamante. Ele m-ar interesa. În rest, uite și asta, un speltom. Să fie primit 15 diamante până acum în început. Promițător. Ribbon Clef, mamă, legendary. Ălai, asta căutam. Primul item legendary, superb. Și tot astea care sunt disabled. Vai, mă doare numai când le văd. Mă doare că nu le pot lua. Mă doare că-s bune și nu le pot lua, că dacă erau irelevante, aș fi zis, mă, hai, treacă, meargă de la mine, să mai întâmplă, nu-i ceva wow cu ele. Dar cam îi, sincer să fiu. Și acum, mamă, cum e cu sabia asta, abia aștept să o testez pe băieți. Dar, în primul și în primul rând, cufere, le-am deschis pe toate de aici. Acum vine prietenul meu până sus de tot sau se oprește la distanță? Te oprești la distanță, guștere, bine, stai atunci acolo și o să-mi golesc ce am lootat exact aici. Atât. Diamantele las numai separat ca să văd exact ce am luat și ender pearl-urile. Bun, ai venit mai aproape? O venit mai aproape, dă-i mare bucată! Nu știu cât i-am dat, chiar nu știu cât i-am dat, dar aflu imediat. Destul de bine. Destul de bine. Deci cu arma asta rup de acum înainte. Doar că trebuie să merg în ce direcție? Acolo. Deci iau lemnul, cobor un pic și am ajuns pe celălalt acoperiș. După, cred că voi coborâ de tot și iau un pic în sus ca să văd cum merge sabia asta. Aproape am ajuns la cel de-al treilea acoperiș și acum te-ai blocat acolo. Ia zi, șeful. Aproape l-am omorât dintr-o lovitură, frumos, îmi place super mult, dar de mai găsesc ceva prin cuferele astea 8, ia zi, opa, diamante și hartă către, zice, map 6 numai, o călătorie, ar merge așa, o plimbare. Poate chiar e ceva bun acolo. Ia uite un buzdugan epic, superb, dacă-l pun. De fapt nu, îl păstrez aici ca să-l văd. Să știu că a fost loot-ul din zona asta. 7 diamante, superb, dă și obsidianul. Deci e un chest bun, unul mai puțin bun și tot așa. Am înțeles, păi stai așa între timp, dacă tot le-am găsit pe astea ca lumea, să înlocuiesc armura de rezervă, da? O înlocuiesc să fie acolo și în cazul în care vreodată am nevoie, sper eu să n-am nevoie, am să o folosesc. Acum, în care ar trebui să las? În ăsta. Deci, ăla vine acolo și aici las obsidianul. La somn, iar dis de dimineață mai am încă un acoperiș în partea aceea. Am ajuns pe ultimul acoperiș. Dăm din partea asta 3 plank-uri ca să închid drumul. Nu poate intra nimeni acum. Și dăm de aici ultimele iteme. Deci știam bine că loot-ul din partea de sus e forță,
însă îs curios de ăla de mai jos, nu ți minte să fi intrat pe aici, bun, căscuță epică, dar numai artefact din ăsta îmi dă, aleo, pă bune, mor încet cu artefactul ăla. Că, uite, uite, încă, deci două cufere puteau fi orice alte artefacte și totuși am ajuns să fie ăla. Dom'le, nu-i frumos așa ceva, scoate-ți-l de tot să nu se mai spawneze. Dă-i disable la spawnare, dacă se poate. Ar fi drăguț să se poată, sincer să fiu cu voi. Nu de alta, dar deja devine enervant că dacă dau tab la colecții, uite, uite câte artefacte îs prin părțile astea. Și mie îmi cad fix, îmi cade fix ăla care nu poate fi folosit. Totuși, din lootul de sus am făcut rost de 40 de diamante, ceea ce e forță, două iteme pentru armură, două iteme epice în cazul în care mor pe undeva să mă folosesc de armurile astea, buți, stai un pic, nu erau prin partea asta niște perechi de buți, mai de Doamne ajută, oare dincolo să fi fost? Hai că dau eu o tură atunci și tot trebuie să găsesc o pereche ceva mai bună decât aia. Și am găsit-o, legendary, deci nu orice pereche de buți, legendary, chiar dacă e de fier, totuși prima legendară pe care o găsesc în materie de armură, am mai găsit până acum doar epice. Și o să te las pe tine în partea asta, Ender Pearl-urile mă vor ajuta, deci le păstrez. Arcul lasă-l acolo și acum să mă cobor. Cred că cel mai rapid ar fi treaba asta. Oh, ia uite, avem o păsărică acolo. Așa, gata, acum se vede păsărica și începe ploaia. Bun, deci începe ploaia, eu am sabia asta legenda. Urăsc că există keybind-uri pentru treaba asta și cineva l-a păstrat acolo. Atât, astea așa, astea așa, astea vin aici și ar trebui să fim bine, gata, le-am rearanjat un pic. Ce zic băieții ăștia? De dinăuntru, da? Dacă e să intru, mă duc direct sus. Ia ziceți, uite fantoma și pleacă bă de aici! Pleacă, mamă, una bucată i-am dat. Una bucată și l-am încălțat, vine scheletul ăsta, îi șmecher. Care 4-6 viață și are și 2 săbi. Mie de ăștia mi-e frică, cu 2 săbi. Așa, hai, încă o bucată. Sunt foarte curios loot-ul pe care îl găsesc aici jos. Deci numai sus sunt iteme sau mai găsesc și prin astea? Ok, ăla e butoi, nu mă tare ajută butoaiele. M-ar ajuta niște cufere să găsesc. Cufăr, ia uite-l acolo, foarte mult fier și mâncare, ok, deci mâncarea asta mă ajută, de mâncare nu mă pot plânge, ia dă-n târnăcopul, te-am spart pe tine, super bun târnăcopul ăsta epic pe care l-am găsit, auleu, stai că s-o spawnat aici băieții, auleu, auleu, retragerea, retragerea că dau, am o idee, opa, am ajuns aici, cufărul, îmi dă mâncare, îmi dă astea, bun. Salut băieți, salut, salut. Ceva pe aici pe sus, mamă, cufere. Stai așa că am găsit ceva ca lumea. A, dar e numai un cufăr. Cum am înțeles. Creeper, ăla nu-mi place. Deci există loot, doar că există și multe spawnere. Ce ai făcut, bre? Ia uite că vine asta să mă atace. Da, sunt mult prea multe spawnere și trebuie să te arunci acolo cu gândul că te duci direct să le spargi, pentru că dacă nu le spargi, vor spawna în prostie șobolani din ăștia și hai că la 24 viață încă e bine, două bucăți și s-o dus. Dar vin ăia șmecher cu 4-6 pe care stai destul de mult să-i bați. Dă-i mă, dă-i cu sabia asta de două mâini. Mă simt ca pe Metin, zici că dau cu ribul în ei. Muci, n-am nevoie. Se apreciază, dar nu-s răcit, nu-s nimic. Ok, ok, hai să te sparg pe tine. Cu halebarda era dezastru pe aici. Scheleți, muriți, așa. Hai și tu. Auleo, mamă, una bucată i-am dat la armurică. Vai, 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 nu, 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 da. Ok, ok, nu e atât de puternic pe cât mă așteptam. Mă așteptam să mă rupă cu o rachetă din aia. Dar nu-i prea... Gat, i-am dat damage, nu știu ce se întâmplă cu artificiile alea.
Mai mulți muci, nisip. Ok, ok. Ce mai e prin părțile astea? Ăsta care cântă. Băi, trompetă. Ești bine? Ăsta cântă. Ah, nu, flau. Și eu flau. Cimpoi, mă scuzați, mă scuzați. Că v-am zis trompetă. Nu, nu vreau să... să vă supărați. Cântați foarte bine, dar... din păcate, dacă vă las în viață, cred că se întâmplă lucruri care nu vreau să se întâmple. Ok, ok. Nu știu ce s-a întâmplat acolo. O fi dispărut. Bag aici un măr de aur. Și mai sus un pic spawnere, două la număr. Te sparg pe tine primul. Te sparg pe tine al doilea. Și hai la bătaie. Hai da, scheletonii. Tonii, scheletonii. Avem aici un 2v1. Și v-am făcut. Da, sabia asta e forță. Fără ea nu cred că urcam atât de lejer pe aici. Deci chiar nu cred. Mâncare, că suntem în bucătărie. Nu, băieții țin armuri în bucătărie. Cufăr aici pe colț. Opa, pălărie pe care deja o am. Și cam atât. Hai, mai sus un pic. Aveți spawnere pe aici? Trebuie să aveți spawnere. Nu faceți urât, că știu că îs. Da, nu văd cufăr. Băi, stai un pic, stai un pic. Nu da. Atât. L-am spart pe ăsta. Încă un cufăr. L-am spart și pe ăsta. Și am fugit mai sus un pic. Bagă măr de aur. Deci, per total, doar cuferele de sus par să merite. În rest, mâncare și alte chestii. Auleu, nu vreau. Du-te, vezi de treabă. Aici. Aici arată bine. Când e un bar din ăsta. Sau, mă rog, un fel de tavernă. Stai că ăsta... Dă, ca lumea! Nu mai da, mă. Ai, am dat și slowness. Suntem bine. Îi dau și foc. Dar chiar nu m-am uitat să citesc despre arma asta. Și aș vrea să o fac. Auleu! Bă, armurică! Mor, mă! Gata, l-am făcut pe armurică. Mâncare, superb. Și cam atât. Mai sus puțin. Stai să spargem pe tine. Auleu! Pleacă, bă! N-am blocuri să te închid afară. Deci, teoretic dacă sar aici. Opa, opa. Azi numai rari. Credeam că totuși facem o schemă. Dar nu prea. Cuferele spuse în aceleași locuri. Am înțeles, deci mai trebuie să fie unul aici. Ah, nu, nu în partea asta. Hai da sus de tot. Și aici s-o cam spawna băieții. Stai bă, nu da. Uai. Fugi. Fugi. Nu. Hop. Uai, am spart totemul. Nu-i bine. Dă-i acolo. Uai, am murit. Nu cred. Vai, pe bune. Și eram la fix. Latest dead. Ah, doar 10.000 de blocuri, nu? Da, am uitat să-mi pun patul acolo. Va fi un drum lung. Primul lucru după ce am murit, m-am oprit acasă pentru a-mi lua mâncare și acest rapier de diamant. Iar acum, 30 de minute mai târziu, am ajuns în locul în care am murit, doar că trebuie să mă cațăr până acolo, ceea ce n-ar fi chiar atât de rău dacă stau să mă gândesc, pentru că... Ia uite, nu mă bateți, vă rog, că acum sunt fundul gol, ne batem după dacă vreți. Pe partea cealaltă, da, pe partea cealaltă. Atunci, ăule, m-a auzit ceva. Și nu-mi place ce am auzit. Op, nu, uai, ce da animalul. Nu dați, bre, nu dați că voi e puternici acum. Și eu nu mai vreau să mor încă o dată. A, da, am o idee. În cazul în care mai mor o dată. Gata, spawn point. Superb, am rezolvat-o. Și trebuie să-mi ajungă astea. Nu da, bă, vezi de treabă. Nu trage. Că ăsta dă mai mult damage care rachetele alea cu AOE, chestii. Așa, hai că ajungem. Ia uite cuforul ăla. Și bine stau acolo. Clar mă duc să-l iau, așa pe pod. Dau un Ender Pearl rapid. Și am ajuns. Bun. Hai pe cealaltă. Ah, pe partea asta-i. Latest death. Foarte bine. Și cum îmi dă itemele dacă dau... Bă, stai un pic. Deci... nu vreau să... Am eu aruncat toate itemele pe care le aveam eu în plus. Bine atunci. Am înțeles. M-am regenerat, da. Trebuie un totem acum. Totemele erau în ăsta. Așa, pune-l în mâna secundară. Și acum să cobor până acolo.
Atât, bag un măr de aur, dăm și mie o perlă, bam, direct la ăsta, ce zice? Am înțeles, am coborât degeaba și, aoleo, ce mi-o iau pe aici, ar trebui să fiu un pic mai atent dacă se poate. Și hai acolo sus, că am văzut încă un cufăr, ce n-are nimic înăuntru, celălalt cufăr, da, nici asta n-are nimic. Deci cel mai bun loot era acolo sus, astea-s doar așa să fie, cât de cât. Mai o pâinică, mai un alta, am înțeles, atunci am plecat de aici. Și acum vreau să testez această sabie legendară pe un boss, iar cel mai bun este campionul ăsta ce m-a omorât la începutul videoclipului. Hai că mi-am pus mărul de aur enchantat și fii atent aici cum te rezolv eu. Ok, air, m-am retras un pic, stai așa, lai. Trebuie să folosesc și dash-ul când mă bat cu ăștia. Nu de alta, dar îs destul de puternici și... Aoleu, eu stau să explic aici chestii. Nu. Bagă mărul de aur enchantat și hai să te omor că mai am un pic. Bine, are și el strength 2 animalul ăsta. Aoleu, hai încă un pic, încă un pic. Știu că pot. Mamă, îmi dă toate efectele acum doar ca să nu-l bat. Mai bagă un măr de aur enchantat, nu-mi pasă. Te omor? Bă, n-auzi? Te bade, n-ai noroc. Ar trebui totuși, ia pune pe 4 perlele. Așa. Aoleu, bă, stai un pic, că nu asta ne era înțelegerea. Înțelegerea noastră era că mă lași să te bat, da? Așa era înțelegerea. Numai că pe final e cel mai greu să-l omor, mai ales când îi dau 2-3 viață. Deci încă vreo 10 hituri la animalul ăsta. Nu-i problemă, să rezolvă. Am să-l omor încă un pic, încă... Mamă, dar îi dau 1-2 damage. Deci ca să ne înțelegem, atât de puternic e, mai ales că îmi dă și weakness. Aoleu, afară, fugi. Mamă, direct în copac, 1 viață. 1 viață, că am uitat să-mi pun patul. Băi, nici așa nu pot să-l bat. Nici măcar așa nu pot. Și îmi place că bag mere de aur, dar nu-mi dă vieți în plus aici, nu înțeleg care e faza. Regeneration, ia, pune-te acolo, bagă patul, mi se sparge și armura, ar trebui să o schimb. Dă-mi-le pe astea, ce-or fi, nu contează. Așa, acum să vezi ce damage iau. Acum la damage de n-am noroc. Mamă, și cât i-am spart acolo, 4 mere enchantate doar ca să-l bat pe ăsta. Trebuia să-mi aduc și poțiuni. Trebuia să-mi fac câteva poțiuni și atunci ar fi mers. Dar sunt mult prea puternici boșii. Eventual iau ăsta cu instant damage 2 și dau de sus. Cred că ar fi o idee bună să încerc treaba asta. Unde ești, bă? Ia. Ok. Nu știu cât i-am dat, dar... Încet văd că merge. Până la urmă sabia e foarte bună, doar că îi dau eu super puțin. Aia e problema. Aia e cea mai mare dintre ele. Deja s-o și dus alea cu instant damage. Nu contează. Dau de aici de sus. Și aproape mort. Aproape mort acum. E momentul oportun. Ultimele lovituri. Gata, l-am făcut. Uai, stai că acum ai frenzied. Uai, fugi, uai, nu că mor, mamă, să vezi ce mor eu acum. Bă, dar am dat cu ok. Maoleo, frenzied shade. Uleo, mă fugărește. Vai, bă, dar sunt mult prea puternici, bă, și nu pot, m-am dus, vai, măcar să aici, privim partea bună. Și n-am de mă întors mult. Dar uai ce dă animalul. Nu înțeleg de ce sunt atât de puternici. Cumva în mod pe cul ăsta boșii cresc, sau mă rog, mobii devin din ce în ce mai puternici odată cu tine, nu? Ia uite cum stă. Cum stă și încampează mormântul. Ok, aici. Aici ai, all that. Ia-l rapid și fugi. Uai, fugi, nu contează unde, important e să fugim. Așa, sper că scap de el. Dacă mai dau încă una,
în partea aia. Am scăpat cumva. Sper că am scăpat. Fugi! Fugi de el! Aoleu, am ajuns să fiu ăla vânat. Direcția e bună? Nici merele de aur nu mai par să funcționeze când mă ia asta la bătaie. Vai, bă, dar e mult prea puternic. Pe bune, îmi dă două bucăți și m-am dus. Ori e el mult prea puternic, ori sunt eu mult prea slab. Și nu știu care dintre ele îi, dar... Cred că mă întorc acasă, ok? Prima sabie legendară, dar trebuie să văd cum ajung să am și o armură mult mai bună.